micul dejun este cea mai importantă masă a zilei. Dar oare chiar este? Aceasta este una dintre afirmațiile pe care le auzi frecvent când vine vorba de reguli alimentare pentru o viață sănătoasă, inclusiv dacă vrei să slăbești. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video îți voi spune motivele pentru care e bine să mănânci micul dejun. La final îți voi da recomandări și idei concrete pentru o masă de dimineață. De ce e bine să iei micul dejun? După cele 8-10 ore de post nocturn, micul dejun oferă energia de care organismul are nevoie, reglează secreția de insulină și poate echilibra aportul alimentar pe întreaga zi. De multe ori, persoanele care nu mănâncă micul dejun compensează mâncând mult mai mult la mesele următoare, în special la cină. Numeroase cercetări au demonstrat că există o legătură între lipsa micului dejun și obezitate, hipertensiune arterială, diabet, colesterol crescut și alte probleme de sănătate considerate precursoare ale bolilor cardiovasculare. Un studiu realizat pe 27.000 de bărbați cu vârste între 45 și 82 de ani a arătat că aceia care au sărit în mod regulat peste micul dejun au avut un risc cu 27 mai mare de atac de cord sau de deces cauzat de o boală coronariană decât cei care au mâncat masa de dimineață. La începerea studiului, aceștia nu sufereau de boli de inimă sau cancer, iar sănătatea lor a fost urmărită pe o durată de 16 ani. Legătura dintre lipsa micului dejun și bolile de inimă s-a menținut inclusiv când s-a luat în considerare dieta, activitatea fizică, fumatul și alți factori ai stilului de viață. Deși studiul a fost efectuat pe subiecti bărbați, rezultatele se aplică foarte probabil și femeilor, susțin cercetătorii. Lipsa aportului energetic la micul dejun poate reduce capacitatea de concentrare și te poate face să te simți moleșit. Mulți oameni folosesc doar cofeină pentru a rezolva această stare, ceea ce nu este o idee prea bună. Micul dejun ajută la slăbit? Studiile au rezultate contradictorii când vine vorba de asocierea dintre slăbit și micul dejun. Faptul că iei micul dejun nu îți va garanta automat slăbirea, deoarece mai contează și ce mănânci și cât mănânci la micul dejun, precum și la celelalte mese. Cu toate acestea, masa de dimineață te poate ajuta să-ți gestionezi mai bine foamea pe parcursul zilei și să nu mănânci în exces seara târziu. Te-am convins că e important să mănânci micul dejun? Sper că da! Rămâi aici pentru că urmează o serie de recomandări importante, iar apoi îți voi da idei despre ce să pui în farfurie la micul dejun. Nu trebuie neapărat să mănânci la prima oră, imediat ce te trezești, dar este bine să ai o masă între orele 7 și 10 dimineața. Micul dejun ar trebui să fie undeva la 25-35% din aportul energetic al întregii zile. Găsește câteva alimente pentru micul dejun pe care să le consumi cu plăcere și care să nu-ți provoace probleme digestive. Le poți roti la câteva zile ca să nu te plictisești de aceleași gusturi. Alege proteine care te fac să te simți sătul pentru mai mult timp și te ajută să previi mâncatul în exces la celelalte mese. Asta nu înseamnă să-ți umpli farfuria de dimineață cu șuncă grasă sau cârnați. Optează pentru șuncă de curcan, brânză proaspătă, iaurt, lapte, sana, ouă. Consumă alimente integrale. Acestea au o valoare nutrițională mai mare și sunt bogate în fibre, contribuind și la un tranzit intestinal bun. Alege cereale integrale fără zahăr, lipie, pâine integrală. Include o cantitate mică de grăsimi bune: nuci, migdale, caju, semințe de in, de floarea soarelui, de dovleac, unde arahide. Consumă cu moderație grăsimi saturate, ca unt, smântână sau brânzeturi foarte grase. Preferă fructele proaspete în locul sucurilor. Datorită conținutului de fibre, fructele întregi contribuie la senzația de sațietate și în plus au un impact mai redus asupra glicemiei în comparație cu freșurile sau sucurile cu adaos de zahăr. Totuși, fructele singure nu sunt neapărat o alegere ideală, deoarece conțin multe zaharuri simple și nu prea țin de foame. Mai degrabă, asociază o cantitate mică de fructe cu alimente ca iaurt, muesli, unt de arahide. Evită să mănânci la micul dejun produse de patiserie, dulciuri sau cereale cu multe grăsimi și zahăr, mai ales dacă nu faci efort fizic semnificativ. Dacă ai o dimineață activă și faci sport, este bine să iei în calcul o gustare înainte și o masă mai consistentă ulterior. Află din acest clip detalii despre antrenamentele pe stomacul gol. Ți-am promis că la final îți voi da câteva idei de mic dejun. Rămâi aici ca să le descoperi. Indiferent că preferi micul dejun dulce sau sărat, există numeroase variante gustoase, nutritive și care sunt gata rapid. Pe unele le poți pregăti de seară, astfel încât să-ți fie la îndemână dacă dimineața ești pe fugă. Iată câteva idei.
iaurt cu fructe proaspete sau uscate, cereale integrale, nuci, șuncă de pui sau curcan cu roșii, castraveți, ridic și pâine, pipie integrală cu humus sau cremă de brânză și legume, ouă fierte sau omletă cu legume, fâșii de piept de pui sau curcan cu roșii, ardei și pâine integrală, pâine cu ouă, roșii și avocado, budincă de chia cu bucăți de fructe, pâine prăjită cu banane și unde arahide, porici de ovăz cu scorțișoară și fructe uscate, smochine, nuci și miere pe pâine. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Lasă-mi un comentariu în care să-mi spui ce preferi tu să mănânci la micul dejun și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.